Salutare tuturor! Eu sunt Istin și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Știu că n-am mai postat de foarte mult timp, cam 2 luni de zile, ceva de genul. Dar știți și voi, au fost sărbătorile pascale, am avut vacanță de Paște. Știți și voi ce face un copil, un elev de Paște. Iese cu prietenii, stau la masă cu toată familia și din cauza aceasta nu am mai putut filma foarte des. Așa că astăzi am revenit în forță cu un videoclip, cu un proiect mai exact pe canalul meu. Un fel de serie în care voi ajunge de la noob la pro în mai multe zile. În ce costă această serie mai exact? Păi, eu mi-am instalat o aplicație se numește Roata Norocului. Nu știu exact denumirea, dar eu așa îi spun, Roata Norocului. Asta. Și mi-am pus acolo, mi-am adăugat niște lucruri, cum ar fi challenge-uri, bonusuri, câte like-uri trebuie să facem la acest videoclip, bineînțeles. Nu uitați să apăsați buton de like, subscribe, dați un comentariu și un share ca să vadă mai mulți prieteni. Mă ajutați și pe mine, bineînțeles, fac și eu mai multe videoclipuri, mă distrez cu voi. Așa, eu voi da de acea roată, văd ce-mi pică, de exemplu la challenge-uri, poate să-mi pice, joacă doar cu pistol un meci. Eu trebuie să joc doar cu pistol. La bonus poți, nu știu ce am pus la bonus, că am făcut de mult timp, am această idee în cap. Bineînțeles, like-urile care sunt foarte importante, de exemplu 5, 10, 15, 20 de like-uri. Se pot face 20 de like-uri pe canalul meu? Se pot face? Așa. Sper să vă placă această nouă serie. Bineînțeles, nu voi posta în fiecare zi, dar de 3 ori pe săptămână, ceva de genul, maxim 3 ori ceva de genul, nu știu. Adică am și eu școală, trebuie și eu să învăț, să fac lucruri bune, și ce voi, să nu rămân repetent. Se va întâmpla. Nu, ați auzit ceva? Nu, a fost o problemă de sunet, da. Îmi apar aici că probleme de sunet, aud de camera numai ce vrea ea. Așa. Hai să nu mai vorbim așa de mult, că deja am filmat 2 minute jumătate deja intro-ul. Așa că hai să dăm drumul la videoclip și sper să vă placă. Nu uitați buton de like, subscribe, share și hai să dăm drumul. Ok, deci sunt aici stai așa ca să văd dacă filmează. Da. Bun, deci sunt pe stand-off, am rezolvat problema cum am zis, numai că dacă ai iPhone, nu știu dacă știi, dar nu poți înregistra pe un apel. Adică eu am mai filmat un videoclip cu fratele meu, în care l-am trollat, doar că nu s-a auzit absolut nimica. Dacă vreți ca să-l postez, voi îmi scrieți în comentarii. Da, sunt pe contul lui, pentru că contul meu, maxim am un Arcane, știți voi, Deagle-ul ăla nou. Aici am mai multe. Am Acar, Genesis, Statrac. Am Butterfly Combo. Am destul de mulți bănuți. Nu prea am gol pe balanță, dar ăsta este contul lui. Uitați aici. Pac, ID-ul sus. Așa că hai să mergem la roată. Bun. Mi-am luat Bun. Mi-am luat un caiet aici ca să scriu ca să nu uit. Ok, hai să vedem meciuri. Ce meci o să-mi pice? Aliați, ok. Aliați. Deci o să joc la aliați. Sper să nu vă uitați la ce baterie am, pentru că nu vreau să fiți călin sau așa. Bun. Provocări. Dă numai lamă o rundă. O R adică o rundă. Ok. Deci lamă o rundă. Bonusuri. Hai să vedem.
Alegeți mapa. Da. Aici, dacă nu pic asta, trebuia să... Deci... Ok. Acum hai să vedem câte like-uri trebuie să lăsați voi sub acest canal. Am pus și like-uri mai puține. Nu se pune. Bă, deci 10 like-uri. 10 like-uri trebuie să dați voi aici. Bineînțeles și subscribe, nu mai zic. Așa. Challenge-uri. Flash egal 0 mișcare. Deci, ca să vă explic. Ce înseamnă. Mai am ceva de dat? Deci energie, bonusuri. Deci am match, challenge, provocări, bonus, like, challenge. Ok. Deci, ce înseamnă mișcare? Da. Deci, ce înseamnă flash egal mișcare? Deci, ce înseamnă ăsta, cum îi zice? Flash egal 0 mișcare. Când îmi iau flash, nu am voie să mă mișc. Ok, deci trebuie să jucăm la aliați. Trebuie să-mi aleg ce mapă vreau, bineînțeles, Sandstone. Ok. Alegem mapă. Deci am așa, aliați. Lamă o rundă. Alege mapă, ok. Deci, ok. Hai să vedem. Deci trebuie să dau lamă o rundă. N-am spus că trebuie să dau toată runda, deci o rundă trebuie să dau o lamă, practic. Hai să vedem. Sandstone, unde le pune? Bineînțeles, a văzut că erau foarte multe provocări. De exemplu, fă 10 kill-uri. Nu știu. Bă, nu, ok. Deci îți voi limitare asta. A, da? Na, frate. Nu. Nu cred că ăsta meu stă degeaba. Ok, deci practic asta am fost să fie un joc de gameplay. Da, știu, parcă joc mai bine când am. Lama. Ok, deci am spus flash, nu înseamnă că văd o lumină albă, de exemplu, dă flash acolo și nu. Eu când mi-a luat full flash, atunci nu am voie să mă mai mișc. Ca să înțelegeți. Voi nu uitați, trebuie să vă țineți și voi de provocări. Da, am eu stă degeaba în bază. De ce știu pe ăla? Opa. Stai că nu mai am gloanțe. Nu a dezamărsat bomba, frate. Măcar unde? Măcar îl omor? Nu pot să cred. A, putea să-mi pice să nu am voie să folosesc utilități, adică flash-uri sau așa. Mă scuzați. Bravo, frate. Bun, flash. Pac. Ce crezi, frate, când dai mie full nade? Bun, unul mort. Deci unul-i mort. Bun. Sper să nu mă aud rău. Bomba nu-i la mine.
Ce, că l-am murit. Bun, bun. Așa, o să... Nu vreau să vorbesc așa mult pentru că trebuie să fiu și eu concentrat. Să nu uităm că trebuie să dau o lampă. Deci trebuie să dau un full flash. Să dau, nu să-mi iau. Am dat lama. Am dat lama. Am dat-o. Bun, bun, bun. Deci am dat lama. Dacă nu mi-au o discuție. Ok, și o să mai dau una ca ziceți că bă, a fost o rundă. Eu când am pus aia m-am gândit, bă, trebuie să dau într-o rundă, trebuie să dau o lamă. Adică nu trebuie neapărat să... ceva gen. Au stat acolo și am dat full nade. Și am dat full nade. El joacă cu AVM-ul. Ca idee. El joacă cu AVM-ul. Eu n-am ce treabă. Bun. Da, s-a întâmplat ceva. Nu. Da, deci m-a sunat cineva și s-a închis filmarea. Sper că mă aud în momentul de față. Băi, eu am filmare acolo. Bun, microfonul e pornit, hai să vedem. Dacă mi-au full flash, ce-am spus, full flash. Deci că mă duc eu înainte. Da, cum mă duc eu. Nu mi-a luat full flash. Da, m-a omorât. Da, măcar am zis. Nici nu știu cât am filmat. Vreo 12 minute. Ok, deci n-am voie să mă mișc. Deci nu m-am mișcat, am luat prima înfrângere, fraților. Bă, dar nu pot să cred, mă, frate, bă. Bun, se schimbă echipele. Acum, format error. Sper să nu pice meciul. Mi-apare acolo format error, dacă vedeți. Bun. Nu, bineînțeles, PS-ul. N-ai cum să ai Arcane Statrac și să nu joci cu PS-ul. Ce vrei, frate? Unul e mort. Bun. Nu cred. Nu cred că mi-a dat.
Deci îmi cer din greșeală un nade și chiar mi-a dat nade. Am făcut 9 kill-uri, de 2 asisturi și am murit de 3 ori. Am avut, nici nu știu ce nu mai zic că putea să-mi pice, de exemplu, deschid o cutie de fiecare dată când am făcut punctaj cel mai mult, pentru că am fost început cel mai bun de meci. Hai să vedem ce îmi dă. Da, era tare să-mi dea un fragment. Ok. Mai jucăm tot un match, bineînțeles cu aceleași reguli. Ca să nu ziceți că bă, dar e prea scurt clipul, că nu știu ce, că nu știu cum. Că am mai auzit, nu de prin comentarii, dar de la prieteni care și contul meu. Confirmă. Ping 50. Ok. După runda a 7-a, rolurile se inversează. Sper să mă dea la CT. La CT, nu la? Nu credeți că am doar un marching sau așa. Fiți atenți aici. De nu le dau direct full flash. Ok, mai bine îl dau hapoc. Mam, direct cu deagle-ul, cap cu deagle-ul, nu pot să cred. Deci, joci cu deagle-ul, hai să jucăm cu deagle-ul. Vedem, mai avem timp? Nu, dăm un flash. Măcar am dat nade și mi-a dat și un flash. Bine, cred că n-avea flash-ul maxim. Nu pot să cred că a ieșuat. Bă, frate, a ieșuat. Hai să mai dăm o dată la rotă. Meciuri, hai să vedem. Meciuri, dăm. Să vedem ce ne pică. Dezamorsare. Mama, asta durează cam mult. O să dau încă o dată. Știu că încalc regulile, dar că durează prea mult. Aș vrea TDM. Bun, jucăm un team deathmatch. Cu aceleași reguli, doar că nu avem flash. În loc de flash, trebuie de fiecare dată când nici nu știu, în loc de flash trebuie, contează. Nu contează. O să scot aici la edit. O să scot ce ați văzut mai devreme sau o să blurez, pentru că sunt contul meu și al fratelui meu, căruia dacă o să vrea, o să-i las contul de Instagram în descriere, dacă este și el de acord. Stați așa să dau puțin luminozitatea mai mare, pentru că joc cu luminozitatea foarte mică. Partida de morți în echipă, stați așa, da? Hai să vedem. Jucăm pe arena. Am uitat să văd dacă pot să-mi aleg mapa, dar nu contează. Ok, contează. Bun, hai să vedem. Jucăm cu AK-47 și cu Deagle. Bun, nu mort. Bineînțeles, ar trebui să fac cumva să ajung la ei ca să le dau o lamă. Dar nu prea am cum, decât dacă mă duc repede la ei în bază și le fac mare. Bine. Aleu, cum a ajuns la acolo? Nu știu. Vă las pe lame, mă. Am văzut ce face și vă las pe lame.
acoperiș. Ok, chiar e pe acoperiș. Am încercat. Dar trebuie cumva să fac să dau o lamă. Deci dacă trebuie să dau lamă. Dacă nu am dat lamă, trebuie să mă considerați cel mai noob jucător de pe Steam 2 și din viața mea de pisică. Pentru că da, sunt o pisică. Știu că pot juca cu orice. Dar cu mine că îmi place așa să joc cu orice. Să joc cu ceva mai special. Mai dramatic. Cum ar fi să-l omor pe ăsta de aici, dar de fapt mă omor el. Ok, joci cu bun, joci cu MP7 sau M7, chip mai e el. Las că eu joc cu ăsta. Cap. Mort. Bine, pac. Mort. Bine, și mă duc la el. Îl omor. Am făcut 9 kg. Bun, am 11 kill-uri. Sper că o să fac mai multe. Pentru că da, frate, îmi place să fac kill-uri multe. Multe rău. Nu știu de ce, dar îmi place. Da, îmi place. Dar nu-mi place când eu sunt unul care participă la un kill. Bă, stați așa, fratelor, că se termină șmecheria aici cu mine. Bă, n-are cum. Au hack ăștia. Stați așa, să vedeți. Valu. Ați pus-o. Mi-a luat Valu. Când am Valu în mână, nimeni nu-mi stă în cale. Unde ești, mă? Unde ești? Nu. MP7, am. MP7, am. Nu am MP7. Hai să o dăm MP7 dacă vrei. Hai MP7 să o dăm. Da. Cred că o să trebuie să mai joc un meci pentru că n-am respectat regulile. Cum, bă, frate, cum? 57, bine că nu era cu 10 în plus. Da, statistici, nu știu ce, bla bla bla. De la Nubla Pro, hai să vedem. Îmi dă și mie ceva bun, îmi dă nimic. Hai, frate, încă o dată mai jucăm un meci. Tura asta. Trebuie să dau o lamă neapărat. Trebuie să dau o lamă neapărat. Ok, jucăm la Village. Aici avem mai multe șanse să dăm lame sau să facem mai multe kill-uri. Fiți atenți, lama aia vreau să schimb cu 10 kg. Când am făcut 10 kg, s-a dus lama. Am venit regulă, am venit nu era. Mai este chestia aia de schimbat echipele. Deci, ca știți, la încălzire nu se pune nimica. Da, frate, am făcut atâtea kill-uri. Ca idee. De ce mi-a dat arma asta? Eu nu jucam cu arma asta, eu jucam cu Valu. Ok, acum începe. Hai, vedem. Are tabara. Pac. 1. Mort. Hai, cu al doilea, hai cu al doilea. Hai, cu al doilea. E bun, dar cu al doilea. Ai, nu mă. Bă, să-mi cadă. Puuu, nu mai știu să vorbesc. Să-mi cadă telefonul pe jos să mi-l fac praf.
Dacă mă uitam în spatele bă, s-a deconectat, frate. Fratele meu s-a deconectat. Că idei. El stă acolo. Bă. Nu mă mai luăm nimic. Bă, ce e asta? Cu cine joc? Fratele meu! Viața mea de șarpe. Am dat la mă, ok? Eu sunt liderul, ok, frate? Eu sunt liderul, haide, liderul! Da, liderul, hai că da. Hai că mai sunt eu liderul dacă e. Unde sunt, bă? Unde-s, bă? Ce crezi că eu nu pot să vin acolo la sus? Op! L-am luat pe acolo. Op! L-am luat pe ăsta. Nu l-am luat. Dar măcar am dat o alea de damage. Fede. Unde vine asta? Ce crezi, mă, că nu te văd? Da, mă, știu că eu sunt liderul, știu că eu sunt cel mai bun, fraților. Sunt cel mai bun, nimeni nu mă poate opri. Eu la stand-up 2. Pe rândul iau. Nu, ăsta nu l-am văzut. Ăsta nu l-am văzut, bă. Băi, frații mei. Mamă, ce-am luat ăsta, i-am dat totale. Da, dar și că-mi trebuie... Pe cine am văzut eu mai aici? Ce căutați, mă, aici? Iute, fie pac! Hai că pac, mă. Și ceva, mă? Hai că-mi schimb. Deci am dat la masă, a văzut? A văzut că am dat la masă. Bă, ce faci, mă, aici? Tu intri la mine în bază foarte tare. Hai că da. Bun. Nu! Bă, și-am sărit fix atunci când mi-o dat. Zac. Stânga-dreapta. Sus. Nu. Bun. Ma. Ce m-a luat, bă? Dar las că te-au și mă. Am 16 kill-uri. Ma. Bă, 85 am dat. Bă, nu se poate. Bun, hai bine. L-omor. Nu l-omor. Am lag. Nu-l mai omor. Nu, cum, frate, numai nu în cap nu-i dau. Hai, că se poate un minut. Trebuie să rezolvăm cumva. Hai, nu mai muriți. Bă, nu se mai încarcă. Deci vedeți ce lag am eu la cât de multe lume și cât de importanță se trag. Ca idee. Trebuie să facem așa o leacă și gata. Ne-am revenit. Acum începe măcelul. Acum începe adevăratul măcel. Fac 1. Fac al doilea. Fac al treilea. Care mă omoră pe mine. Hai. Nu mai muriți. Atât măcel. Nu mai muriți. Tot timpul. Fac mort. Vede că mi-a intrat la ei în bază. Mamă. Nu, frate, ia crede. Eu măcar un... Ok, ne-au bătut la 2 kill-uri. Eu mi-am făcut treaba. Am făcut 20 de kill-uri. Am dat și o lamă. Da, deci ce să vă mai spun, sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like, pe butonul de subscribe, pe butonul de share, tot ce mai trebuie să faceți. Așa, poate mi-a picat ceva. Da, din păcate mi-a picat doar 10 coinsuri, dar pentru că eu meritam acolo și eu un fragment box, o să cumpăr eu
o cutie cameleon. Hai să vedem. Hai. Cum ar fi să ne pice, bam, ăsta. Sau ăsta. Sau ăsta. Ar fi ceva, dar cred că nu este cazul. Așa că, nu, mi-a picat un P350 Vitrum, care, bineînțeles, e, cred că mai am unul. Nu am de ce. Singurul Arcane. Da, deci ce să vă mai spun, nu uitați să apăsați butonul de like, v-am mai zis deja odată, subscribe, share, tot ce se trebuie, tot ce se poate, bineînțeles, în comentarii, să scrieți, nu știu, ceva, niște episoade care vreau să le filmăm și ne vedem la următoarea zi, pentru că asta a fost prima zi de la Noob la Pro pe Standoff 2. Eu v-am pupat, sper să ne vedem curând, pa!